určite trend. Probaš da me razgadaješ samo na san. Ne možeš da mi kažeš ko za mene je okej. Преди да заговориш казвам ти не дей. Искаш куплет да дох ти ред стига ли? Как съм с теб, как съм без теб, виждаш ли? Ходи там да слушаш някакви други гласове. Моя най-якия, пълни всички клубове. Искаш мене да си дръпнеш и от мене да си дръпнеш. Може ли да се отдръпнеш? Марлей, бич, мърдай. Драмите на нова, музиката до край. Ритъм дай, признай, искаш мен, аз съм най. Няма време да чакам тик-така нощта. Чули го, I'm the queen, да. Времето ти смени, стича бързо, живей. Ти си моя злодей. Няма време да чакам тик-така нощта. Чули го, I'm the queen, да. Ra-pa-pa-pa-pa, yeah. Give it to me, baby. Ra-pa-pa-pa-pa, yeah. Give it to me, baby. Или си играч, или си на игра. Искаш гърба ти от ногтите ми на дра. Ok, ajunge atâția melodie. Salutare! Mă numesc Orși și astăzi sperăm să fie o zi chiar faină până vineri, că vine deja primim deja vacanța. Ai, în sfârșit, așa am așteptat. Ok, deci dăm drumul la videoclip. Deci așa astăzi m-am gândit să fac un videoclip despre o grămadă de piese și m-am gândit să vă arăt chiar melodiile mele. Da, înainte m-am mutat la Vlad un pic, că mi-a trebuit să mă uit un pic la el, că altceva nu m-am putut uita. În fine. Deci, videoclipul nostru de ziua de azi se vede pe părul meu aici, acolo, că e soare. Da, e soare. Deci, uitați-vă și voi ce timp fain e, frații mei. Dacă n-ați văzut nimic, acolo este în fața noastră școala. Știu că în fața așa au făcut și Vlad o poză. Nu știu. Bun. Da, să nu mă întrebați. Acum am făcut și o temă la mate. Încă 2 zile trebuie să mai rezist la școală. După aia e vacanță și după aia vă promit că fac o grămadă de videoclipuri. Știți că acum este vacanță și n-am avut timp să fac videoclipuri. Da. Da, deci pur și simplu n-am avut idei și n-am avut cum să fac pentru voi videoclipuri, că e vară, dragii mei. Trebuie să vă distrați ceva, nu numai să stați în casă și să lucrați, faceți ce vreți. Deci, cam, da. Deci, din primul start, v-am spus, o să postez videoclipurile pe YouTube, cam, da, pe YouTube, că altundeva nu pot să postez. Și să știți că vă mulțumesc chiar la un abonament, scuze. No, da. Deci o prietenă odată, deci n-am putut sâmbătă seara să vă fac un videoclip, că chiar că atunci o dormit la mine prietena mea, că am făcut, să zic așa, pijama party. Și pur și simplu n-am avut cum și n-am avut chef să fac pentru voi videoclipuri, ca unul, prietena mea să doarmă la mine, 2, fani, ne-am distrat, 3, deci incredibil a fost seara aia, deci nu puteți să imaginați. Și transmit lui Loredana că Loredana nu trebuie să te dai mare deloc că ești împreună cu Vlad Munteanu, că cui pasă că ești împreună cu Vlad, fato? La nimeni nu interesează deloc, degeaba te dai mare. Și cum au spus și alți fete, că în loc, deci sunt și alți băieți, nu numai ei. Dar tu ești toantă, că tu ai observat asta? Și tu vorbești chiar urât.
despre Vlad și apoi tu ești împreună cu el. Mai bine trebuie să-ți fie rușine decât să fii cu el împreună. Pentru că mi-a spus o fată și chiar că vă spun dar vouă că nu dau nume la fata aia care mi-a spus și sper să vezi și tu videoclipul ăsta lui Loredana că merită să vezi. Da. Și fata aia, nu dau nume, o spus că Vlad n-ar fi cu nicio fată simplă, n-ar fi cu fete așa simple, deci treci pe ai lângă el, mințești că vine la tine acasă, cum să meargă la tine acasă când are o grămadă de lucruri. Și dacă vezi și tu videoclipul ăsta, Vlad, ți-am cerut iertare, nu de 100.000 de ori, dar tu ești așa bou că nu accepti la nimeni iertătura. Și un lucru, Vlad, îs abonată la tine și te apreciezi. Dar de acum nu mă să te apreciez deloc. O să dau numai dislike-uri. Da. Da, și dacă vezi și tu, Loredana, deloc nu trebuie să te îndoi mare, că tu încă ești o fată simplă și nu poți să dai concerturi. Da. Deci nici eu nu mă dau mare și eu mă duc la repetiții de dansuri în fiecare vacanță. 4 luni, adică după 4 luni va fi zilele Stanislaului. Și dacă știi, Vlad, unde e Stanislao și nu știu ce, poți să vii liniștit că ești invitat oricum. Dar din primul start, Lorena, tu nu ești chemată. Că știți că noi cu Nicoleta facem o grămadă de dansuri pentru ziua asta de Stanislao. Și de data asta ne-am gândit normal, toți fetele, să dansăm pe Despacito, pe un dans pe care eu nu o să particip, pe Babele, știți pe care. Și ne-am gândit pe mai multe, deci pur și simplu dacă vrei să dansați și voi să mă anunțați pe Facebook și zic lui Nicoleta. Deci asta vă transmit mai mult. Dacă vreți să veniți la dansuri aici în Stanislao, să-mi scrieți mie pe Facebook și pot să zic lui Nicoleta că puteți să veniți cu drag aici și să dansați. Deci o grămadă de dansuri, vă distrați normal. Ești pur și simplu este distractiv aici, deci nu te plictisești. Până seara stai, te distrezi, vezi prietenii, te faci prieteni noi. Deci, pur și simplu, dacă ultima dată și chiar că o să vă iau rămas bun acum, mai târziu acum, de chiar astăzi mai târziu să vă fac încă un videoclip despre asta, că dacă, sincer, dacă vreți să veniți, scrieți pe Facebook și spun eu lui Nicoleta și este deja rezolvat. Dar sperăm că nu locuiți din afara României sau dacă sunt persoane care vor, chiar și din Constanța, puteți să veniți liniștiți, că Nicoleta și noi vă primim cu drag. Deci, oricum, puteți să veniți că avem nevoie de fete mai mulți, dar nu chiar mari, că deja mari îs. Am ajuns la sfârșitul videoclipului lui, vă iubesc foarte mult și sperăm. Deci, eu vă las până la vacanța de Paște, adică hai că vă las până la vacanță de vară să vă gândiți dacă vreți să veniți cu Nicoleta să dansați și voi pentru ziua Stanislaului. Dacă vreți să știți că nu numai ce o să dansăm în mai multe țări. Deci, de exemplu, în Horia, Ciumești, Petrești, Arad. Dacă trebuie, merem și în Constanța, că oriunde nu o să fim chemați. Deci dacă vreți să ne vedeți cum dansăm și vreți să merem în țara respectivă unde stați voi, să îmi scrieți pe Facebook, îmi dați cerere Varga Or și îmi dați acolo cerere și vă accept. Sau, dar nu chiar așa public, că atunci o grămadă de fete va veni. Sau și ce, dacă vreți, scrieți în public și punctul. Dar un lucru vreau să vă zic, dacă vreți să merem în locuința voastră, de exemplu în Constanța sau undeva, noi merem cu drag.
Noi mergem cu drag, vă spunem de unde am început, cu ce am început, cu ce coregrafie, cu vă spunem tot, orice. Și să nu vă fie frică, deci pasiunea voastră să vă îndeplinească cu noroc. Deci, da. Dar ultimul lucru, vă rog frumos, dacă chiar că vreți să veniți, nu știu, la dans, de exemplu, cu noi, peste tot, cu drag vă așteptăm și să veniți la ci să dansați, să vă distrați și voi. Da, deci am fost orși și sperăm, da, să vă gândiți fetelor, mai ales fetele un pic ca și mine. Vă iubesc mult, vă pup!